Președintele Igor Dodon a avut vineri o convorbire telefonică cu liderul regiunii transnistrene, Vadim Krasnoselski. Părțile au convenit să nu admită blocarea traficului rutier. Despre aceasta a comunicat pe pagina sa de pe rețea de socializare șeful statului. Igor Dodon și Vadim Krasnoselski au stabilit ca instituțiile responsabile să fie respectat. Trebuie menționat că astăzi în mass media a apărut o informație potrivit căreia de pe 24 ianuarie Tiraspolul ar putea introduce interdicția de trecere a frontierei moldo-ucrainene pentru autovehiculele cu plăcuțe de înmatriculare. De a restricționa accesul pe malul drept pentru șoferii transportului auto cu plăcuțe de înmatriculare transnistrene.